Suntem în ultima zi de concurs, astăzi e vineri, astăzi se stabilește cine câștigă nunta în valoare de 5.000 de euro de la Royal Gala. Am alături de mine pe... Vlad Meseșan. Adela. Sunteți pregătiți de concurs? Da. Văd că sunteți și voi la fel de echipați, adică poșetuța ta face toți banii, da? Cum v-ați cunoscut? Ne-am cunoscut, deci unde lucrez, locuiește în zonă și așa, văzând unde mai trăiesc... Cine? De 14 ani. De 14 ani. Și tu ai? 23. Vă las pe voi să faceți matematica. Întrebarea a venit când? Anul ăsta, de primăvară. Da. Și bănuiesc că n-ai ezitat, ai zis din prima... Da, vreau. Cine s-a înscris la concursul cu Royal Gala? Amândoi. Împreună. Eu am auzit concursul și a trimis mail-ul. Ați avut foarte mare baftă că ați fost aleși. Astăzi totul depinde de voi să culegeți cât mai multe dauri de la clujeni. Da. Multă baftă și oricum, și dacă nu câștigați concursul, bănuiesc că oricum vă căsătoriți. Păi da. Bineînțeles, da. Ok, casă de piatră. Mulțumim.